Bine ați venit la episodul dedicat Deltei Dunării. Am avut parte de un weekend tradițional românesc în Delta Dunării, mai precis în Mahmudia, la pensiunea Orizont, pe lângă cazare, despre care abia aștept să vă spun mai multe. O să vă arăt și o excursie pe care noi am făcut-o pe canalele Deltei Dunării. Am vizitat lacuri, am vizitat canale înguste de papură și stuf, cunoscută drept o locație de lux a României, o locație care este vizitată cu greu de către turiști, chiar și din București, așa cum am pornit noi. Să trecem la acțiune, că vorba multă sărăcia omului, și să vă arăt cum a fost până la urmă experiența noastră. Așa cum încep majoritatea vacanțelor noastre, am plecat după muncă, am făcut 4 ore jumătate din București până în Mahmudia, am filmat cu ultimele forțe acestei imagini și am vrut să vă arăt camera cum arată. Au fost 2 paturi single unite, am avut foarte multă curățenie în cameră, ceea ce am apreciat. Vă arătam că este aer condiționat mini-bar, am avut apă caldă și toate condițiile din acest punct de vedere super curat. Am apreciat că deși am stat doar 2 nopți, ni s-a făcut în fiecare zi curat și de fapt farmecul acestei cazări nu stă în cameră, ci în ceea ce urma să găsim a doua zi pe balcon. Noi avem camera 18 și sincer mi se pare una din cele mai bune camere, pentru că poți să vezi și piscina, ai și priveliște foarte frumoasă către Salcii. Chiar e foarte curată această pensiune, cazare, e foarte bine întreținută. Cu pași domol de vacanță mergem să luăm micul dejun, unde am avut parte de o surpriză. Deci, referitor la micul dejun, putem să ne alegem noi ce opțiune dorim să ne luăm. Este și mic dejun pentru copii, în caz că vă interesează. Deci cafeaua este contra cost, am crezut că este inclusă în preț. Dar ce nu mi-a plăcut la cazare a fost faptul că un lucru mărunt, 99% din lucrurile pe care urmează să vi le spun sunt pozitive despre această cazare, pe care o recomand cu tot dragul, dar ceea ce ar trebui îmbunătățit pentru un om care iubește cafeaua și care bea cafea cu kilogramul este faptul că dacă aș fi avut în cameră un fierbător ca să pot să-mi fac măcar un Nescafe, pentru că vedeți, cafeaua nu era inclusă în prețul micului dejun și era așa micuță, era un cappuccino clasic, spumos, bun la gust, dar foarte mic. Pentru mine ăla era, cum să vă zic, încălzirea pentru cafeaua reală. Priveliștea de la restaurant este una foarte frumoasă asupra piscinei, asupra complexului, dar și asupra Deltei Dunării. Ca opțiuni de mic dejun, eu mi-am luat opțiunea numărul 1 și Andrei și-a luat opțiunea numărul 3. Pe lângă acestea, cum vă ziceam, am plătit o apă și 2 cafele, totalul a fost de 41 de lei. Vă mai las câteva imagini cu restaurantul, să vedeți cât de frumos și îngrijit era. Mi-a plăcut tema aleasă, era așa un mood de vacanță, într-adevăr marinăresc. O să revenim puțin mai târziu la această piscină cu apa ei albastră și curată, dar până atunci, haideți să vă fac un tur al pensiunii, să vedeți cum arată și în rest. Ia să vedem. Ce frumos bate vântul, vezi? Ce senzație plăcută. Da. Prima zi de vară, 2024. Acum 2 ani eram în Barcelona cu Andrei, care avea o problemă medicală dentară, și acum 1 an eram în Zadar, la poliție, în Croația, pentru că trebuia să închiriem mașină și am uitat permisul acasă. 1 iunie este de obicei cu evenimente, dar nu și de data aceasta. Astăzi este doar o zi de relaxare, nu, Andrei? Chiar nu e. Azi doar stăm așa. Prețul pe noapte a fost 350 de lei. Noi am cumpărat din scurt, să zicem, săptămâna trecută și am găsit această cazare, chiar mi se pare foarte bună alegerea. Are și loc de joacă pentru copii. Ați văzut, are totul amenajat și pentru copii, prin faptul că au și mic dejun, au tot felul de facilități ca să permită comodarea familiilor cu copii. Și acolo e Dunărea,
Oferă și excursii. Organizează ei, de exemplu, 3-4 ore pe canale. Dar noi nu am mers cu ei pentru că am avut o recomandare de cineva care organizează și am rezervat deja pentru mâine să vedem canalele și cele mai populare lacuri timp de 4 ore. La nicio oră după ce v-am spus asta, a sunat furnizorul de servicii cu care rezervasem și a încercat să ne dea țeapă, să ne fure. Experiență foarte urâtă, mi s-a părut dezamăgitor și chiar dezgustător să ceri dublu prețului doar pentru că nu ai tu mai mulți oameni care să-ți vină în excursie. Dar oricum, am avut ocazia și am putut să mergem cu cei de la Orizont și bine am făcut. Ajungem în câteva minute la prezentarea excursiei pe care am avut-o pe canalele Dunării. E mult mai mare decât mă așteptam. Azi noapte când am ajuns, la 11:30, chiar unii eram. Experiența la piscină a fost exact ce îmi doream. Posibilitatea să stau la soare liniștită. Ne ofereau cei de la pensiune prosoape separate pentru a sta pe șezlong. Mi-a plăcut că era, de exemplu, burețel nou, așa consistent, ca să stai confortabil pe șezlong. Apa era foarte curată, piscina nu este încălzită, așa că dacă vreți să intrați ca mine în prima zi de vară, trebuie să știți că apa este destul de rece, dar mie mi-a plăcut. A fost o experiență super frumoasă, părea că am rezervat piscina doar pentru mine. Și ajungem la plimbarea pe canalele Deltei Dunării împreună cu cei de la Orizont. Până la urmă am ajuns să mergem cu excursia organizată de către cazare, pentru că am avut o situație foarte neplăcută cu persoana cu care vorbisem și rezervasem de o săptămână. Ne-a cerut până la urmă, în loc de 140 de lei de persoană, 140 de lei pe oră și excursia dura 4 ore, pentru că a zis că plecăm doar noi doi, în condițiile în care, dacă am fi mers, de exemplu, minimum 3 persoane, ar fi costat 140 de lei ori 3. Deci pur și simplu ne-a cerut dublu, doar pentru că suntem doi. A fost ceva rău, ceva. Și acum am decis să mergem până la urmă cu excursia de la cazare. Durează 3 ore. Vedem aproximativ aceleași lucruri. Și luăm chiar de aici pontonul. Suntem în spatele cazării, cum ar veni. Uite, coși de gunoi. Impresiv. Mergem către... Am ajuns la pontonul cazării noastre. Uite și bărcuța, cum ne așteaptă ea. Am uitat pastilele de rău de mare. Mișcare. Urmează să mergem într-o excursie în Delta, timp de 3 ore și să vă arătăm cum a fost experiența. O excursie de 3 ore. Suntem 6 membri în total, fără capitan, cum ar veni. Și o să vedem așa cele mai frumoase locuri pe aproape, nu mult. 120 de lei de persoană și vă zic eu mai mult imediat. Legat? Da. Păi și ce? Omul, dar n-am nimic la mine, niciun document, ce trebuie să iau? Toată discuția anterioară era legată de taxa pe care trebuie să o plătească toată lumea de 1 euro aproximativ plus TVA ca să intrăm pe brațele Deltei Dunării. Am terminat excursia. Nu am apucat să vorbesc absolut deloc pentru că o să vedeți. Da, e bălegar pe jos, asta îmi zice Andrei. Nu am apucat să povestesc absolut nimic. E foarte foame și sunt obosită fizic și mental de la tot discursul ceaușist comunist pe care l-am auzit timp de 3 ore. Da, urmează să vă zic mai multe despre experiență după ce mâncăm o ciorbă. Deci, de pe brațul Sfântul Gheorghe, intrăm pe canalul nou.
De pe canalul nou intrăm pe lacul Carasuhat. Mhm. De pe lacul Carasuhat îl luăm pe canalul Litkov, Litkov, da. da, care este săpat de timpul lui Carol al II-lea. Carol al doilea. Cel de 45 de kilometri, Da. da. De pe canalul Litkov intrăm pe canalul 13. 13, De pe canalul 13 intrăm pe lacul Rotund. frumos, la mare, mare, da. Pe lacul Rotund vine Cuzmință Mare Așa, și după aceea vine Cuzmință Mic mic, da. și lacul Gorgova, Gorgova. care este cel mai mare de zonă. De aici are 14 km pătrați suprafață. Deci Gorgova este cel mai mare lac, perfect. Acesta este canalul Gorgova. Gorgova. Undeva în stânga o să ajungem acolo, Da. o să face canalul Gorgovăț, care este înfundat. Mm. Și de pe canalul o să intrăm iar pe canalul Litkov Mhm. și facem traseul înapoi. Spre casă, spre Da. cazare. De pe Litkov înapoi pe Carasuhat, Da, încim pe la noi și la Dunăre și și gata, am ajuns la ponton. La o ponton. Zici că erau globuri pe... Persoanele cu care am fost în excursie au decis pe barcă, pe canalele Dunării, să vorbim despre subiecte politice, despre alegeri, despre religie, despre orice nu ar trebui dezbătut cu niște necunoscuți, mai ales pe o barcă în delta Dunării. De acolo și malul stâng sau malul drept, care este barca. Băi, nu să ne dai omul de ăla. Pensii specială. Aia e cu pensii specială, nu aia bă ăla. Pensii populară. Să mă ajut. Ce are bugetarul? Dar am apreciat că și-au cerut scuze după ce au spus în repetate rânduri cum generațiile tinere și eu și Andrei eram pe parcă sunt niște ratați și nu fac nimic în viață. Am apreciat super mult după aia că și-au cerut scuze după o oră și ceva de terfelit generațiile noastre. Traversai strada, te dai stânga-dreapta, nu mergi ca buma și traversezi cu fața. Și bătaie voi la poală sempre că nu făceai o schemă sau... Veneam cu palme, nu se mai cunoșteau pe tot. Nu știam la engleză. Save a job. Uitați aici sunt câteva case, pe perechi, sunteți care? Aici am o oamă sau să mă stăruște la mâncat. Ce faceți, mă? Îți făcea ură. Să-i la facultate. Acum, măi, padroane, ai avut unde ți din secte duceau și găseai. Că nu ne-am simțit bine în prima oră. Nu speria. Din a doua oră, excursia a durat 3. Din a doua oră, nu știu, ceva s-a întâmplat, un switch, că beau bere, ceva. A doua, a treia bere o atins o anumită coardă mai Dar nu sensibilă. aveau doar bere, că aveam și o sticlă de Aveau? țuică sau da, Aveau țuică? Și am pasat, au băut un tip pe aia și apoi au trecut pe bere. Hai, las-o! O sticlă de Dorna, plină, la jumătate. Aia era? Am văzut doar. Da, păi de asta că nu beau apă. Wow! Sunt stagiile alea ale beției. La început vorbești despre chestii nepotrivite și după aia deodată parcă îți pare rău. Potență. Da. Lepăda
Știi că delta noastră e a doua cea mai mare din Europa. Aoleu! Da, suntem în aval. Nu prea mult. Da. Acum suntem între brațe, cu Gheorghe și Sullivan. Ne apropiem de brațul Sullivan. Stai bine? Trebuie să o luăm în spate. Parcă. Uite, uite-le pe doi. E ăla. Ce e ăla? Uite-le pe doi. Da, mă, că altă soare de pe doi. Pelican să vezi. Da, da, da. Da, beau și cu ciocule. Astea care e murătul, mă. Apă. Ia uite ce frumos e sunt. Uite, ce familie tânără. Vezi, eu am adus la lebădoi. Deci mai e scoți. Da. Doamne, ce de frumos. Da, ce de vegetație are. Din cauza vegetației se filtrează. Ah, e ca și cum, da, e natural, filtru natural. Uite-le, bă. Dar nu-i lebădoi. Ce bogăție naturală. Incredibil. Am crezut că dacă bate pe Da. raport. Uitați-vă că tăia banile pe desfășurare. Tulpinele, da, cum se duc ele. Gata să-ți declară? Mi se pare că e prima predare. Sau numele de la pescari, lipoveni. Ah, Cuzminținic. Avem voie
avem noi. Dar cine intră cu risc. Wow! Asta era un brăci. Mi-am luat storceac de sturion, să vedem cum o să fie. Am luat și un platou pescăresc, să vedem cum sunt mai multe, să încercăm, 150 de lei costă. Prima oară când mănânc tipul ăsta de ciorbă, am înțeles că este un preparat specific deltei Dunării. De asta ne-am și luat platou de pește, să mâncăm ca la ei. O să mergem plin de omega-3 acasă. Haideți că eu filmam ciorba și între timp a venit și platoul. A avut o Andrei, ai auzit? A avut o idee foarte bună, Andrei. Nu mai pot de oboseală, mi-e foame de leșen, nu știu cum de mai am putere. Andrei, și pune scaunul lângă mine, ca acasă, uitați-vă. Mi-e foame de leșen, îmi vine să plâng. Prima oară când mănânc zacuscă de pește și absolut toate preparatele, deja am gustat, mă scuzați. Absolut toate preparatele sunt din pește. De exemplu, această chifteluță tot așa este de pește. Icre, pește marinat. Ăla ăsta e afumat. Ăla că e mai înalt. Ce bună e! Julieto! La cină eu mi-am luat pulpă dezosată cu murături și Andrei și-a luat o tochitură, nu mai are răbdare, dar trebuie să fac și pentru Instagram video. Și aceasta este cina. Un strudel, ador. Și Andrei și-a luat lava cake. Și ajungem și la subiectul care nu este abordat pe cât de transparent ar trebui în mod normal pe internet, cât a costat de fapt întregul weekend cu toate activitățile pe care le-ați văzut până acum.
Bun, cazarea a costat 700 de lei pe 2 nopți, mâncarea a ajuns în total 526 de lei pe tot weekendul. Excursia în Delta Dunării pentru amândoi a costat 240 de lei, împreună cu taxa impusă de autorități de 14 lei, benzina 500 de lei și am ajuns la un total de 1980 de lei amândoi pentru un weekend în Delta Dunării. Primirea pe care am avut-o din partea gazdelor au fost chiar niște gazde extraordinare, mai ales doamna pe care am cunoscut-o mi-a plăcut foarte mult și dacă ne urmărește îi mulțumesc tare mult pentru primire, pentru informațiile oferite și pentru modalitatea sa foarte frumoasă de a aborda turiștii și oaspeți pe care îi are. De asemenea, am apreciat super mult curățenia pe care am văzut-o în cadrul acestei pensiuni. Am avut cazări în străinătate de 3-4 stele unde nu ne-au făcut curat în fiecare zi, cum s-a întâmplat aici. Pe drumul de la Mahmudia până la București puteți să faceți o oprire scurtă, un mic ocol la cetatea Enisala. Noi aici am mers acum la recomandarea unei localnice care s-a mutat de aici acum mulți ani. Vă mulțumim tare mult, doamna Elena, pentru recomandare. Am venit la cetatea Enisala să admirăm priveliștea, fiind localizată cetatea pe un deal înalt care are priveliște frumoasă asupra deltei Dunării și celorlalte pășuni, regiuni din zonă, totul verde frumos, cum este la noi în România vara. Cetatea datează din secolul al XIV-lea și a avut rol de fortificație, de protecție a zonei. Urmează să o vizităm și să vedem cum este priveliștea de sus. Am urcat acest deal vânjos până la cetate. Voiam să vă zic că biletul de intrare a costat 10 lei de persoană și... Adulți, copiii 5 lei. Perfect. Și nu se poate plăti cu cardul, doar cash. Și fiți mai deștepți voi, luați-vă apă, că eu nu mi-am luat și mi sete. Era un singur chioșc care vindea apă și erau acolo 200 de oameni, cu toată familia, cu toate generațiile, ca să-și ia apă și n-am avut răbdare și acum am miset. Dar e frumoasă priveliștea, hai să vă arăt. E foarte frumoasă priveliștea. Mi se pare extraordinar cum se văd. Cred că este lac în partea aia. Da, este un lac foarte mare și încolo sunt lacuri mai mici. Și aceasta este cetatea. Acolo este muzeul. Cetatea a urmat, când a fost construită, modelul solului, în sensul în care zidurile sunt fie de 5 metri înălțime, fie de 10, în funcție de cum era relieful. Deci nu s-au obosit românii noștri, dobrogenii, să niveleze solul. Au construit cetatea așa cum era. Este și un muzeu mic aici. La cetate nu aveți ce să faceți neapărat în interior. Este lăsat așa, brut, în paragină. Excursia la această cetate n-ar trebui să vă ia mai mult de jumătate de oră, tocmai pentru că nu sunt foarte multe lucruri de văzut, dar peisajul este unul deosebit de frumos și cred că aceasta este de fapt atracția principală a regiunii.